Pentru cei trei organizatori, domnul Valin Tulbiță, domnul Manu Ionuț, și domnul Cristi Beașlău. Mulțumim pentru efortul depus. Mulțumim de asemenea celor care i-au ajutat, care și-au pierdut nopțile pe lângă noi. Domnul Mihai Părcioagă, domnul Morănescu Marian, domnul Stanola Murăroiu, domnul Leo, domnul Mihaiță Mihalcea, domnul Lenzi Tuliță, domnul Stoica Tămâț și tuturor celor care ne-au mai ajutat aici pe acolo. Dacă am omis pe cineva, îmi cer scuze. De asemenea, mulțumim invitațiilor noștri care au acceptat invitația noastră de a fi alături de noi. Mulțumim domnul Stanciu Marian, domnul Titi Silva, de asemenea, suntem mai mult decât onorați ca să avem alături de noi pe doi dintre membrii fondatori ai UCP, cărora le mulțumim că au acceptat invitația noastră și pe care îi rugăm eventual să le spună câteva cuvinte. Domnul Ștefan Georgescu, care, după cum știți, a lucrat în cadrul armatei și pentru că dânsul reprezintă imaginea armatei, noi îi dăruim Vă mulțumim foarte mult, bună seara tuturor, bine v-am găsit, atât eu cât și probabil o să fie și dânsul chemat prietenul meu bun, Traian Popescu de la Moren, unul dintre cei mai mari conducători ai României, cunoscut și recunoscut, unul dintre puținii olimpici ai României. Am fost încântați de invitația dumneavoastră și ca niște copii, cu toate că vedeți bine că suntem doi boșoroși de fapt, așa, ne sunam și mi se părea că nu mai trece timpul să fim alături de dumneavoastră. Vă asigurăm că am venit aici cu cea mai mare plăcere și este o mare onoare pentru noi să participăm alături de dumneavoastră la această primă ediție, care, după părerea mea, este și o mare reușită. O să-i las să continue ce mai au și probabil că o să vă mai spun puține cuvinte sau poate foarte multe, că așa sunt eu vorbăresc, așa că ne mai vedem. Deocamdată mulțumim pentru atenție și mulțumim pentru atenție. de asemenea mulțumim domnului Traian Popescu. Îmi pare rău că nu am știut în ce domeniu ați activat, dar am văzut ce veleități aveți și ne-am gândit la un cadou pe măsură. Ăsta e multilateral de Sunt încântat
și sunt emoționat până la lacrimi. Vă mulțumesc foarte mult. În domeniul meu eu nu sunt decât un simplu tehnician, sunt pensionar, am o vârstă care mulți dintre noastre probabil nu mi-o recunoașteți, dacă vă spune azi rămâne uimit, ceea ce mă bucură. Și mai mult mă bucură că mă chemați, m-ați invitat și mă simt așa de tânăr ca și dumneavoastră. Ce să zic? Prietenul meu mi-a făcut așa o carte de vizită, parcă nu prea aș fi meritat-o, pentru că cei din zonă, pentru care eu mi-am pus cârca, ca să mă exprim așa mai românește, pentru înființarea acestei uniuni, poate chiar mai mult decât 50% decât alții care acum culeg roadele, nu recunosc chestia asta. Mă bucur că cel puțin tocmai de la Vâlcea, destul de departe, am primit nu numai acum, ci și la Expoziția Națională de la Târgoviște, invitația specială din partea dumneavoastră, prin persoana domnului care este lângă mine, Băieșoiu, pe care îl consider ca și băiatul meu, ca și fiul meu. Îmi permit această chestie pentru că precis nu este mai în vârstă decât copilul meu care are 41 de ani. Te rog să-mi spui dacă Mai e vârstă de un an. este mai în vârstă de un an. Deci am intuit foarte bine. Da. Deci, ce să zic, mă bucur foarte mult că această uniune a prins viață și duceți-o înainte tot așa. Și înlăturați oamenii care au interese în acest sport de persoană sau de grup și înlăturați interesul de câștig și de a face venituri. Aceasta este o pasiune să se facă întrecere sportivă adevărată, fără de desuțuri. Vă mulțumesc foarte mult!